Nu cred că mai e nevoie de o prezentare specială. Pot să spun că personal mă bucur foarte tare că Andreea Raicu a venit la Arad. Și de ce spun lucrul ăsta? Pentru că vine cu noutăți pentru doamne și domnișoare. Bine ai venit și mulțumesc pentru că mi-acorzi din timpul tău. În primul rând, mă bucur că sunt aici și cred că e pentru prima oară când vin la Arad și am fost foarte bucuroasă să văd un oraș frumos, chiar dacă afară e destul de urât și ninge destul de mult. Eu vin de la București unde era foarte cald, așa că a fost un șoc, dar mă bucur mult să fiu aici, unde sunt niște oameni extrem de primitori și calzi, dar lucrul ăsta deja îl știam. Da, păi se știa că ardelenii chiar sunt oameni calzi și cred că ai observat și pe Facebook că arădencele îți scriu și erau foarte nerăbdătoare să ajungi în orașul nostru, pentru că ceea ce faci tu în momentul de față e pentru noi, pentru domnișoare, doamne. Și astăzi cei care sunt prezenți la mall pot să vadă două lucruri pe care tu le faci și le faci atât de bine și mă refer în primul rând la cartea pe care o vei lansa, Mănâncă și arată bine, nu? Ce-și dorește fiecare doamnă, plus o colecție, Simplicity, cum i-ai spus atât de frumos, care reflectă feminitatea, dar mai multe ne poți spune tu despre această colecție, acest concept. Să nu uităm colecția de bijuterii Serendipity, pe care am lansat-o în urmă cu foarte puțin timp și mă bucur că am putut să o aduc aici. Ideea acestui pop-up store este foarte simplă. În principiu, hainele și cărțile și DVD-urile, pentru că am și DVD-ul cu Taibo pe care l-am lansat în urmă cu ceva timp, dar pentru că cererea a fost destul de mare, l-am relansat, l-am pus din nou pe piață. DVD-ul de modă pe care l-am realizat împreună cu Roxana Volușeniuc, hainele Simplicity, carte de care vorbeai și bijuteriile. Hai să le luăm pe rând. Colecția Simplicity este o colecție care cuprinde produse extrem de simple, cu produse extrem de bază, care ar trebui să existe în garderoba fiecărei femei și care împreună combinate, plus niște accesorii, poți crea niște ținute extrem de frumoase și de potrivite pentru orice fel de moment al zilei, de la birou până seara la discotecă sau la un cocktail sau la un eveniment important. Și rochița pe care o porți tu, mă gândesc că face parte din această colecție, nu? Arădencele care vin astăzi și mâine aici pot să-și achiziționeze acest model de rochiță și în alte culori. Am văzut, eu chiar m-am uitat să văd tot, m-am uitat la materiale, la croi și arată foarte bine. Foarte tare. Da, într-adevăr, rochia se găsește și în alte culori. Este un vișiniu, un arămiu, un bronz și negru. Cum te-ai gândit să creezi ținute vestimentare? De unde a pornit această idee? Ideea a pornit de la faptul că au fost diversi designeri care m-au întrebat hai să facem ceva și atunci am zis hai să facem o colecție cu site-ul. Deci nu e neapărat o colecție pe care eu am lansat-o. Este o linie care se numește Simplicity, dar este creată împreună cu PNK Casual, este un brand fashion și împreună am construit această ținută, această colecție. Este o colecție permanentă la care se adaugă în fiecare lună câte unul sau două produse. Pe lângă asta urmează și alte colecții care vor fi lansate prima într-o lună sau prima în următoarele 2 săptămâni, după aceea încă peste o lună și încă peste o lună avem foarte multe noutăți. Știi ce îmi place mie foarte mult? Că nu ai fost deloc egoistă și aici mă refer la faptul că ai împărtășit cunoștințele tale, chiar am citit pe site-ul tău că și cartea pe care o lansezi în această seară ai scris-o tocmai pentru că de-a lungul timpului ai avut și tu, nu știu, probleme cu alimentația sau, mă rog, problemuțe, că nu te-am văzut niciodată. Închipuite sau nu? Și ai încercat diverse diete și până la un moment dat ți-ai dat seama că se poate mânca și să arăți bine în același timp. Ei bine, alte doamne nu știu dacă ar fi împărtășit aceste secrete, știi? La asta mă refeream când spuneam că nu ești deloc egoistă și împărtășești din experiența ta celor care se confruntă cu anumite probleme de genul ăsta.
motivul pentru care am creat revista online andrearaicu.ro, pentru că de-a lungul timpului am câștigat credibilitate în anumite domenii, pentru că am învățat foarte multe și m-am informat pentru mine și mi-am dat seama cât de mult mi-a schimbat mie viața și de aceea am vrut să creez această comunitate de femei care vor să trăiască frumos, pentru că ăsta e și motoul revistei, trăiește frumos. Pentru că mie mi-a schimbat viața și vreau să ajut și alte femei sau să le inspir să trăiască frumos și cumva să le dau din ce am învățat, pentru că am avut multe experiențe, e adevărat, am fost model și în perioada respectivă am vrut să fiu foarte slabă, pentru că mă uitam în jurul meu și erau niște fete extrem de slabe, eu eram la rândul meu foarte slabă, dar mi se părea că nu sunt atât de slabă cum ar fi trebuit. Și am ținut toate curele de slăbire posibile, am făcut foarte multe greșeli și sunt convinsă că sunt multe femei care își doresc să înțeleagă cum poți să mănânci, de exemplu, fără să te îngrași. Încerc să spun tuturor că înfometarea nu este o soluție și nu te ajută absolut deloc, ba chiar îți face foarte mult rău. Și cumva sunt un exemplu și vreau să înțeleagă faptul că se poate. La fel ca și colecția pe care o vedem în această seară, și cartea poate fi achiziționată de pe internet, nu? Pentru că cei care nu reușesc să ajungă aici, acum sau în alte locuri unde îți lansezi cartea și colecțiile, pot să le achiziționeze de pe internet, nu? E un mod foarte simplu. Absolut tot poate fi cumpărat de pe platforma shop.andrearaicu.ro, colecția de haine de bijuterii, cartea, DVD-urile și produsele pe care urmează să le lansez în viitorul apropiat. Revenind la întrebarea pe care mi-ai pus-o mai devreme, mă bucur enorm să pot să inspir oameni și de fiecare dată când fac ceva, când lansez un produs, întotdeauna mă gândesc cum aș putea să ajut oamenii, cum aș putea să-i fac să fie mai bine, să se simtă mai bine în pielea lor și de fiecare dată când am lansat produsul și primesc feedback-ul, sunt foarte fericită că oamenii au fost inspirați și au tot felul de rezultate. Când am lansat DVD-ul de Taibo, m-am întâlnit cu o domnișoară de la security în aeroport care era extrem de frumoasă și extrem de slabă și a venit și mi-a spus: m-ați ajutat foarte mult și nu înțelegeam cum m-ați ajutat, de ce, și zice, am rămas însărcinată, m-am îngrijat 30 și ceva de kilograme și cu ajutorul DVD-ului am slăbit, sunt extrem de fericită și a fost cea mai mare răsplată pe care am putut să o primesc, pentru că fac lucruri pentru a face oamenii fericiți, nu pentru a apărea eu în ziare sau pentru că niciodată nu mi-a plăcut să vorbesc despre viața mea, despre lucrurile personale, ci despre proiectele mele care ar putea să facă viața mai frumoasă unor oameni. Așa este, dacă stăm să ne... Chiar ești o persoană foarte discretă în ceea ce privește viața personală și cred că așa și s-ar cuveni, nu? Să fie toate vedetele de la noi. Însă nu putem să trecem peste colecția de bijuterii, nu? Bijuteriile sunt prietenele noastre cele mai bune. Acum, nu neapărat diamantele, dar bijuteriile și bijuteriile în general. De unde a pornit ideea acestei colecții? E o idee pe care am avut-o de mai de mult, dar mi-a luat foarte mult timp să o pun în practică și să ajungă la forma la care e astăzi în magazin. Ea a pornit la faptul că mie îmi plac foarte mult bijuteriile și îmi plac pandantivele și tot timpul mă duceam, căutam câte ceva, nu găseam ceea ce îmi trebuia și atunci, pe lângă asta, a venit și ideea oamenilor, întrebarea oamenilor: bun, da, ai făcut haine, sunt foarte frumoase, dar de ce nu faci niște bijuterii? Ei neștiind că am în plan acest lucru și cumva m-a motivat. Și am pornit de la ideea că vroiam niște pandantive care să aibă legătură cu niște simboluri din viața mea și așa s-au născut pandantivele. După ce am scos pandantive, după ce le-am creionat, le-am desenat, un coleg din echipa mi-a zis: dar de ce nu facem și cercei? Că uite ce frumos arată cercei. Și ne-am jucat noi cu bijuteriile și ne-am dat seama că arată bine și cercei. Dar de ce să nu facem și brățări? Nu, hai să nu facem brățări. Și până la urmă am făcut o brățară care să aibă toate simbolurile atârnate pe ea. Deci cumva toate lucrurile astea s-au întâmplat firesc. Sunt simboluri care, nu știu, ne ajută să avem noroc în dragoste, nu? Să avem... Ce reprezintă? Te apără foarte mult, avem cercul vieții pe care în același timp se poate și grava ceva, chiar m-am bucurat că am putut grava pentru diverse comenzi. Elefantul, care înseamnă înțelepciune, îngerașul, care tot așa te apără și e un mesager cu lucruri frumoase și bune, pentru că această colecție se numește Serendipity și Serendipity în limba engleză înseamnă, deși e un cuvânt extrem de greu de tradus, înseamnă
incident fericit care îți poate schimba viața. Și de aceea am ales toate aceste simboluri. Bijuteriile sunt din aur și argint? Bijuteriile sunt din aur alb și aur galben de 14 carate, sunt simple sau cu diamante. Toate le puteți vedea pe site, nu? Da, pe platforma online shop.andrearaicu.ro. Spune-mi, de când ai ajuns la Arad, care a fost reacția celor prezenți aici? Cum te-au primit? Ziceai că, într-adevăr, arădenii sunt oameni foarte calzi, dar au venit să-ți adreseze anumite întrebări. Curiozități cu siguranță există. De cum am venit, am ajuns la hotel, m-am schimbat și am venit aici. N-am fost în Arad până acum, dar am fost în aceeași zonă, în zona asta și, cum spuneam, m-a surprins deschiderea oamenilor și faptul că sunt extrem de direcți și, cum spunea o doamnă, m-a amuzat foarte tare ceva mai devreme, mai puțin contractați. Sunt mult mai relaxați. Sunt mult mai prietenoși. De exemplu, în București, oamenii nu vorbesc la perdu, folosesc întotdeauna persoana a doua plural, iar aici toată lumea este foarte relaxată, folosește persoana a doua singular și, într-adevăr, respectul nu stă în persoana pe care o folosești, ci felul în care te adresezi unui om și felul în care percepe omul respectiv. Mi-a plăcut că au venit, am stat de vorbă, chiar am avut două doamne cu care am stat, cred că jumătate de oră de vorbă și mi-a făcut foarte mare plăcere. Ce le recomanda doamnelor care ne urmăresc în ceea ce privește stilul, cariera, pentru că ai experiență, ce să aleagă, cum să aleagă și ce să facă? Să aleagă să se iubească și să se accepte exact așa cum sunt, pentru că de foarte multe ori avem probleme în viață din cauza faptului că nu ne iubim absolut deloc și dacă noi nu ne iubim, nu are cum să ne iubească nimeni din jurul nostru. Și trebuie să ne acceptăm așa cum suntem, pentru că indiferent ce se întâmplă în viața noastră, oricum o să vrem mai mult și o să ni se pară că avem părul prea ondulat sau prea drept, avem șoldurile prea mari sau mai puțin mari, drept pentru care e foarte important să te iubești și să te accepti cum ești și să ai grijă de tine, pentru că e cea mai bună investiție pe care poți să o faci, iar restul vine de la sine. Pentru că de multe ori ești atât de ancorat în realitatea în care ești, dar în muncă și uiți să mai faci lucruri pentru tine și muncești mult și trebuie să duci la întâlniri și ai și familie și ai toate lucrurile, îți împrăști energia în absolut toate lucrurile din jur, dar nici o secundă nu stai să te gândești la tine. Și îți spun lucrul ăsta pentru că așa am făcut și eu. Eram tot timpul în altă parte, dar nu eram la mine. Și în momentul în care am înțeles că, de fapt, eu sunt cel mai important om din viața mea și dacă eu nu sunt bine, n-am cum să ajut pe nimeni, oricât de mult i-aș iubi, atunci lucrurile au început să se întâmple într-un mod mai frumos în viața mea. Aș mai avea o singură întrebare, pentru că telespectatorii noștri cu siguranță te cunosc, în primul rând, de la televizor, nu? Ce mai înseamnă televiziunea pentru tine în momentul de față și dacă mai ai planuri în ceea ce privește televiziunea? Deocamdată sunt în vacanță și pentru toamnă pregătim un proiect important despre care nu pot să spun normal. Televiziunea e un loc în care m-am dezvoltat, în care am învățat foarte multe, în care am cunoscut oameni minunați, în care am crescut și în care am evoluat foarte mult și e ceva care mă face să mă simt extrem de bine atunci când sunt în studio, în direct, în momentul în care se spune ești în direct, până în momentul în care s-a terminat și îți dă foarte multă viață și adrenalină. Mulțumesc foarte mult pentru că mi-a acordat acest interviu și ne bucurăm că Aradul e primul oraș în care ai ales să ne arăți și nouă ce creații minunate se pot realiza și că ai venit și ești atât de deschisă și plăcută. Mă bucur mult să fiu aici și mă bucur că într-adevăr e primul oraș în care am venit și mă bucur că oamenii pot vedea colecțiile pentru că, așa cum spuneam, sunt 2 zile, astăzi și mâine, pentru că au tot intrat oameni și mă întrebau, aici o să fie magazinul? Nu, sunt doar 2 zile, un concept nou, toate lucrurile de care vorbeai mai devreme și de care am tot vorbit se găsesc numai pe platforma online shop.andrearaicu.ro și ei le pot vedea, le pot testa, le pot proba în așa fel încât să-și dea seama cum este. Oricum și dacă le comandă, dacă nu le plac sau nu le vin, pot fi returnate și banii, bineînțeles, la fel. Eu sper că vor veni cât mai multe doamne și, de ce nu, domni, nu? Pot să aleagă un cadou deosebit pentru partenera lor, așa că astăzi și mâine arădenii se pot bucura de ceea ce Andreea Raicu a adus la Arad.